Ce-ar fi dacă ți-aș spune că ceea ce crezi că ești este doar o umbră a sinelui tău adevărat? Că sinele tău actual, cu corpul tău, emoțiile tale și gândurile tale, este doar vârful icebergului unei realități mult mai vaste și mai profunde. De milenii, înțelepții, misticii și tradițiile spirituale au șoptit același secret, că ființa umană nu este alcătuită dintr-un singur corp, ci din mai multe niveluri de existență și că, atunci când înveți să le înțelegi și să le integrezi, viața ta se schimbă complet. Astăzi vom dezlega acest mister. Vei descoperi cele 4 corpuri ale sufletului: fizic, emoțional, mental și spiritual. Fiecare deține o cheie unică pentru trezirea ta. Vei învăța cum îți influențează viața de zi cu zi, cum dezechilibrarea lor îți poate bloca evoluția și cum armonizarea lor îți permite să trăiești cu claritate, putere și scop. Acestea nu sunt teorii goale, ci cunoștințe practice pe care le poți aplica astăzi. Iar la sfârșitul videoclipului vei primi un ghid simplu și puternic pentru a echilibra aceste 4 corpuri și a-ți activa adevăratul potențial interior. Rămâi până la sfârșit, pentru că ceea ce urmează să auzi nu numai că îți poate schimba percepția, ci va fi un dar direct pentru conștiința ta. Corpul fizic nu este doar carne, os și mișcare. Este templul sacru unde se află toate celelalte niveluri ale ființei tale. Mulți cred că îngrijirea lui se reduce la a mânca bine, a dormi sau a face mișcare, dar adevărul este mult mai profund. Corpul tău este un portal, o punte între vizibil și invizibil. Este prima manifestare a energiilor subtile care se densifică în materie și, în același timp, este fundamentul care susține trezirea ta spirituală. Imaginează-ți că încerci să te conectezi cu divinul în timp ce corpul tău este intoxicat, epuizat sau bolnav. Ar fi ca și cum ai încerca să asculți o simfonie cerească printr-un radio stricat. Sunetul este acolo, dar nu vei putea niciodată să-l percepi clar. Prin urmare, tot ceea ce faci cu corpul tău fizic, fiecare decizie pe care o iei, este de fapt un mesaj direct către sufletul tău. Corpul fizic este cel mai evident, cel pe care îl poți vedea în oglindă, dar ceea ce puțin știu este că nu este separat de conștiința ta. Fiecare celulă vibrează în ritmul a ceea ce gândești și simți. Este etapa în care emoțiile tale se manifestă, unde mintea ta proiectează imagini și unde spiritul tău găsește refugiu temporar. Cele mai vechi tradiții știau acest lucru. În India, yoginii îl tratau ca pe un templu. Ayurveda învăța că calitatea dietei tale, a respirației tale și a obiceiurilor tale zilnice determina vibrația ta energetică. Pentru egipteni, corpul trebuie menținut pur și vital, deoarece era vasul forței divine. Toate aceste culturi au fost de acord asupra aceluiași lucru. Îngrijirea corpului nu era un lux, era o cerință pentru trezire. Chiar și știința modernă începe să confirme ceea ce înțelepții au intuit. Fizica cuantică arată că corpurile noastre, la nivel subatomic, sunt alcătuite din particule care vibrează constant. Aceasta înseamnă că ceea ce gândești, ceea ce simți și ceea ce crezi influențează direct materia care te compune. Biologia ta nu este fixă, ea răspunde la conștiință. Gândurile tale te pot îmbolnăvi sau te pot vindeca, te pot slăbi sau te pot umple de vitalitate. Fiecare emoție negativă susținută prea mult timp nu numai că îți afectează starea de spirit, ci are și impact asupra sistemului tău imunitar și a energiei tale vitale. Și fiecare emoție elevată, cum ar fi recunoștința sau iubirea, îți întărește corpul, îl extinde și îl umple de viață. Primul pas către trezire nu începe cu filozofii nobile sau practici spirituale complicate. Începe aici, cu ceea ce este simplu și fundamental, îngrijirea corpului tău. Alimentație conștientă, exerciții fizice regulate, respirație profundă, odihnă restauratoare și contact cu natura. Acestea nu sunt rutine de wellness, sunt chei sacre pentru a debloca ușa către trezirea ta. Corpul tău nu este doar carne și sânge, este energie în mișcare, vibrând în forma materială. Dacă vrei să-ți transformi conștiința, începe prin a transforma relația cu propriul tău templu. Dacă acest mesaj rezonează cu tine, scrie în comentarii un cuvânt care descrie cum se simte corpul tău chiar acum. Dincolo de materie, există un univers invizibil, dar puternic, lumea emoțiilor.
frică, bucurie, iubire, furie. Fiecare emoție este energie în mișcare, capabilă să te ridice la cel mai înalt punct sau să te întemnițeze în cele mai adânci adâncuri. Corpul emoțional este ca un ocean intern care este mereu în mișcare. Stochează tipare inconștiente, traume din trecut, credințe limitative și chiar amintiri care par să provină din alte vieți. Acestea sunt energii subtile care modelează modul în care reacționezi la ceea ce experimentezi. După cum spunea Freud, inconștientul îți direcționează viața până când o faci conștientă. Acest corp nu numai că reacționează la ceea ce se întâmplă în exterior, ci îți proiectează și realitatea. O emoție reprimată devine un blocaj. O emoție observată, acceptată și eliberată este transformată în energie creativă. Frica te poate paraliza, dar te poate și învăța. Furia poate distruge, dar îți poate și aprinde focul interior. Bucuria și iubirea, pe de altă parte, îți ridică vibrația și te aduc mai aproape de stări superioare de conștiință. Cel mai important lucru este să înveți să-ți privești emoțiile fără să le judeci. Sentimentul nu este o slăbiciune, este cheia transformării. Când îți permiți să recunoști ceea ce simți, îl transformi. Și transformându-l, îți schimbi vibrația. Și schimbându-ți vibrația, realitatea ta se schimbă. Majoritatea oamenilor trăiesc dominați de acest corp fără să-și dea seama. Ei cred că sunt liberi, dar în realitate repetă aceleași cicluri de suferință iar și iar, crezând că este destinul lor. Ceea ce ei numesc ghinion nu este adesea nimic mai mult decât un tipar emoțional nerezolvat. Sarcina ta nu este să fugi de emoții, ci să le asculți, să le înțelegi mesajul și să le eliberezi. Numai atunci ele vor înceta să te conducă și vor deveni aliați pe calea ta de evoluție. Dacă acest mesaj rezonează cu tine, împărtășește o emoție pe care ai simțit-o astăzi și cum crezi că ți-a influențat ziua. Corpul mental este arhitectul tăcut al existenței tale. Aici rezidă capacitatea ta de a crea idei, percepții și experiențe. Tot ce ai experimentat, tot ce îți amintești și tot ce visezi trece mai întâi prin acest nivel. Dar iată un adevăr inconfortabil. Dacă nu-ți antrenezi mintea, ea devine cea mai mare închisoare a ta. Anxietatea, temerile, gândurile repetitive și paradigmele limitative sunt lanțurile invizibile care țin milioane de oameni prinși în vieți pe care nu le doresc. Cele mai vechi tradiții au avertizat deja despre acest lucru. Învățăturile hermetice vorbesc despre principiul mentalismului. Universul este mental. Aceasta înseamnă că nimic din ceea ce experimentezi nu este neutru. Fiecare gând este o vibrație care se extinde și, mai devreme sau mai târziu, se întoarce la tine sub formă de experiențe. Gândurile tale îți creează realitatea, chiar dacă nu ești întotdeauna conștient de ea. De câte ori ți-ai repetat o idee până când în sfârșit a devenit adevărată pentru tine? Nu pot, nu merit, nu este posibil, toate acestea sunt fraze care îți programează realitatea fără ca tu să-ți dai seama măcar. Și în același fel, o afirmație pozitivă, susținută cu disciplină și credință, poate deschide uși acolo unde înainte existau doar ziduri. Dacă crezi că nu-ți poți schimba viața, amintește-ți asta. Convingerile tale actuale nu sunt adevăruri absolute, sunt doar obiceiuri mentale și, ca orice obicei, pot fi reprogramate. Mintea ta nu este o închisoare fixă, este un teren fertil și ceea ce semeni în ea va înflori în timp. Prin urmare, antrenarea corpului tău mental înseamnă antrenarea vieții tale. Nu este vorba doar despre a învăța mai multe, ci despre a-ți direcționa conștient dialogul intern, alegând cu atenție imaginile și gândurile pe care le hrănești zi de zi. Dacă vrei să înveți mai multe strategii pentru a-ți antrena mintea și a-ți eleva conștiința, abonează-te și activează notificările, pentru că ceea ce urmează îți poate transforma modul de gândire pentru totdeauna. Corpul spiritual este cel mai subtil și puternic nivel dintre toate. Este conexiunea ta cu conștiința universală, esența eternă care ești dincolo de timp și spațiu.
În timp ce alte corpuri se ocupă de materie, emoții și gânduri, acest corp este lumina tăcută care observă totul din interior. Aici nu există greutate, formă, limite. Este partea din tine care nu s-a născut niciodată și nu va muri niciodată. Spiritul tău este scânteia divină care locuiește în templul corpului tău fizic, curgând în emoțiile tale și inspirând fiecare gând. Tradițiile spirituale l-au numit în multe feluri: suflet, ființă, esență, conștiință pură. Și toate sunt de acord asupra unui lucru: fără a trezi acest corp, trăiești pe jumătate, deconectat de adevărata ta identitate. Când nu-ți amintești de el, devii confuz de ego-ul tău, de problemele tale, de rolurile tale temporare. Dar când îl activezi, totul se schimbă. Pentru că atunci când trezești acest corp, frica de moarte dispare, anxietatea se dizolvă și înțelegi că ești etern. Descoperi că nu ești gândurile tale sau emoțiile tale, nici povestea ta sau numele tău. Adevărata ta identitate este conștiința pură, infinită și luminoasă. Acest nivel nu se atinge acumulând mai multe lucruri sau căutând în exterior. Se activează în calm, în contemplare, în liniște interioară. Fiecare moment de conectare cu tine însuți, fiecare respirație conștientă, fiecare act de iubire autentică te apropie de acea scânteie divină care arde adânc în ființa ta. Și când o experimentezi, chiar și pentru o clipă, știi că nu este nimic de temut. Tot ceea ce se întâmplă face parte dintr-un plan mai mare, iar tu ești o parte inseparabilă a acelei întregiri. Dacă vrei să-ți amintești de esența ta cea mai profundă, scrie în comentarii: eu sunt conștiința. Corpul mental este centrul gândurilor, credințelor și percepțiilor tale. Este partea din tine care interpretează viața, dă sens la ceea ce vezi și modelează modul în care experimentezi realitatea. Dacă nu îl antrenezi, acest corp devine închisoarea ta. Se umple de frică, anxietate și îndoială, care în cele din urmă domină fiecare decizie a ta. Dar dacă îl stăpânești, devine cel mai puternic instrument de creație al tău, pentru că tot ceea ce experimentezi astăzi a început mai întâi în mintea ta. Cunoașterea străveche știa acest lucru și l-a rezumat într-o singură lege: principiul mentalismului. Universul este mental, ceea ce gândești, creezi. Fiecare idee este o sămânță, fiecare gând ținut este un plan care se materializează treptat în viața ta. Convingerile tale nu sunt pasive, sunt vibrații care îți organizează realitatea. Iată revelația. Convingerile care îți limitează viața astăzi nu sunt adevăruri eterne, sunt doar obiceiuri mentale pe care le-ai repetat de atâtea ori încât acum par imuabile, dar pot fi reprogramate. Nu ești condamnat să gândești mereu același lucru și nici să trăiești aceeași viață iar și iar. Ai capacitatea de a crea noi tipare, noi moduri de gândire și, odată cu acestea, o viață nouă. A-ți stăpâni corpul mental nu înseamnă a suprima gândurile, ci mai degrabă a le direcționa cu intenție. Înseamnă a-ți observa dialogul intern, a alege conștient unde să-ți concentrezi energia și a-ți aminti că ceea ce gândești constant se va manifesta în cele din urmă în experiența ta. Dacă vrei să-ți trezești întregul potențial, începe de aici. Corpul mental este arhitectul tău și ceea ce decide să construiască va fi ceea ce experimentezi tu. Antrenarea minții este una dintre cele mai mari provocări și, de asemenea, una dintre cele mai mari comori, pentru că mintea poate fi un stăpân tiranic sau un slujitor credincios. Totul depinde de cine preia controlul. Prima tehnică importantă este să înveți să observi gândurile fără să te identifici cu ele. Sună simplu, dar are o putere imensă. Imaginează-ți că stai într-o sală de cinema. Imaginile sunt proiectate pe ecran una după alta. Acestea sunt ideile tale, grijile tale, amintirile tale. Dar tu nu ești ecranul sau filmul, tu ești spectatorul. Când înțelegi asta, încetezi să mai trăiești prins în fiecare gând și înveți să te distanțezi. Această distanță este libertate. A doua tehnică este să-ți pui la îndoială convingerile. Multe dintre ele nu au fost alese de tine. Sunt tipare moștenite de la familia ta, de la societate sau chiar din experiențe pe care nu ți le amintești în mod conștient. De câte ori ai repetat fraze precum "nu pot", "nu merit", "nu este posibil"?
Întreabă-te, de unde vine această voce? Este cu adevărat a mea sau pur și simplu am învățat-o? De fiecare dată când demontezi o credință limitativă, rupi un lanț invizibil și îți extinzi universul interior. A treia tehnică este să-ți direcționezi intenția. Mintea este ca o lanternă care luminează tot ceea ce atinge. Oriunde îți concentrezi atenția, energia crește. Dacă îți pui intenția pe frică, frica se înmulțește. Dacă te concentrezi pe recunoștință, abundență sau pace, acele semințe încep să înflorească în viața ta. Intenția este mult mai mult decât o dorință. Este un angajament față de ceea ce alegi să hrănești în tine. Acum, într-o lume la fel de zgomotoasă ca a noastră, apare o a patra tehnică esențială, reducerea supraîncărcării cu informații. Mintea de astăzi este bombardată de stimuli, notificări, rețele sociale și știri. Acest zgomot constant îți fură energia și claritatea. Nu poți construi o viață conștientă dacă mintea ta este distrată în fiecare secundă. Alege cu atenție ceea ce consumi, dedică momente de liniște, respiră adânc și oferă-ți spații fără ecrane. Aici se întărește concentrarea ta și se clarifică viziunea ta interioară. Ceea ce aproape nimeni nu spune este că mintea ta nu devine mai puternică gândind mai mult, ci gândind mai bine. Nu este vorba de acumularea de idei, ci mai degrabă de antrenarea capacității de a te concentra asupra esențialului și de a renunța la ceea ce este inutil. A cincea tehnică, așadar, este practica concentrării conștiente. Poți începe cu ceva la fel de simplu precum concentrarea atenției asupra respirației tale, asupra unei lumânări, asupra unei fraze care te inspiră. La început, mintea ta va rătăci, este normal, dar, puțin câte puțin, ca un mușchi, va învăța să rămână fermă, stabilă și limpede. Antrenamentul minții nu se realizează într-o singură zi, este un proces, o cale a disciplinei și răbdării. În fiecare moment în care alegi să observi, să pui la îndoială, să te concentrezi sau să reduci la tăcerea mintea ta, îți sculptezi propriul templu interior. Și când realizezi acest lucru, când mintea devine aliatul tău, întreaga ta viață se schimbă. Gândurile nu te mai domină, tu le alegi și odată cu ele, alegi și destinul pe care vrei să-l manifestezi. Dacă vrei să primești mai multe instrumente pentru a-ți antrena mintea și a-ți eleva conștiința, abonează-te și activează notificările, pentru că ceea ce urmează îți poate oferi cheile pentru a transforma nu doar mintea, ci întreaga realitate. Corpul spiritual este esența ta cea mai pură, conexiunea directă cu conștiința universală. Nu are greutate, formă și limite. Este partea din tine care era acolo înainte de a te naște și care va continua să existe mult timp după ultima ta suflare. În timp ce corpul fizic este materie, corpul emoțional este energie în mișcare, iar corpul mental este arhitectul realității tale. Corpul spiritual este scânteia divină care locuiește în totul. Când începi să percepi acest nivel, realizezi ceva transformator. Nu ești corpul tău, nu ești emoțiile tale, nu ești gândurile tale. Toate acestea sunt veșminte temporare. Ceea ce ești cu adevărat este conștiința eternă, infinită și luminoasă. Este vocea tăcută care veghează, spațiul în care se întâmplă totul, lumina care nu se stinge niciodată. Tradițiile antice l-au numit sub diverse nume: suflet, spirit, esență, atman, scânteie divină. Dar dincolo de nume, toate sunt de acord asupra unui adevăr profund. Fără a activa acest corp, trăiești în iluzia separării, prins în ego, temându-te de inevitabil. Odată cu el trezit, totul are sens. Activarea corpului spiritual nu înseamnă evadarea din viață, ci mai degrabă experimentarea ei dintr-un loc superior. Înseamnă că frica se dizolvă pentru că înțelegi că nimic nu te poate distruge în esență. Anxietatea te calmează pentru că descoperi că existența are o ordine perfectă. Și, mai presus de toate, apare claritatea, un scop profund care nu vine din ego, ci din acea conștiință superioară care te locuiește. Și iată revelația care schimbă totul. Când trezești acest corp, înțelegi că moartea nu este un sfârșit, ci o tranziție. Ego-ul, care odinioară părea marea barieră, își pierde puterea. Îți dai seama că nu ești numele tău, rolul tău, povestea ta. Ești conștiință pură și nimic nu te poate limita.
Trezirea spirituală nu vine întotdeauna cu lumini și viziuni mistice. Uneori apare într-un moment de tăcere, într-o clipă de conectare cu natura, într-o respirație profundă sau într-un gest de iubire autentică. Este o reamintire a faptului că divinul trăiește deja în tine, așteptând să fie recunoscut. Când permiți acelei scântei divine să-ți ghideze viața, nu mai mergi cu frică sau grabă. Mersul pe jos devine un act sacru, respiratul este o rugăciune, iubirea este adevărata ta misiune. Și acum vreau să te invit să faci un act simplu, dar puternic. Scrie expresia "Eu sunt conștiință" în comentarii. Fă asta nu doar pentru a interacționa, ci ca o reamintire pentru tine însuți că ești mult mai mult decât ceea ce pot vedea ochii tăi. Adevărata armonie nu se atinge lucrând doar la un aspect al tău. Nu este suficient să ai grijă de corpul fizic și să uiți de minte. Nu este suficient să antrenezi mintea și să neglijezi emoțiile. Nu este suficient să simți spiritualul și să ignori pământul. Adevăratul echilibru apare doar atunci când integrezi și armonizezi cele 4 corpuri: fizicul, emoționalul, mentalul și spiritualul. Gândește-te la ele ca la stâlpii unui singur templu. Dacă unul dintre acești stâlpi este slab, întreaga structură tremură. Poți avea un corp puternic, dar dacă emoțiile tale sunt blocate, mai devreme sau mai târziu, acea tensiune se va manifesta. Poți avea claritate mentală, dar dacă nu ai grijă de corpul tău fizic, energia ta este diminuată. Și poți simți o anumită conexiune spirituală, dar dacă nu-ți echilibrezi mintea și emoțiile, acea conexiune va deveni instabilă. Adevărata cale este integrarea. Și cum obții acest lucru în viața de zi cu zi? Cheia nu sunt teoriile complicate, ci practicile simple și consecvente. Respiră conștient în fiecare zi, chiar dacă este vorba de câteva minute, pentru a aduce pace în corpul tău fizic și a-ți calma mintea. Meditează, chiar dacă numai în tăcere și cu ochii închiși, pentru a-ți observa gândurile și a permite ființei tale spirituale să se exprime. Practică recunoștința, pentru că a fi recunoscător deschide ușa către abundența emoțională și mentală. Și ia-ți un moment pentru a-ți aminti cine ești cu adevărat. Dincolo de roluri, tu ești conștiință, iar aceasta este adevărata ta esență. Integrarea celor 4 corpuri nu este un lux spiritual, este o necesitate urgentă. Lumea modernă ne fragmentează, ne cere corpurile, ne supraîncarcă emoțional, ne bombardează mental și ne deconectează spiritual. Doar tu poți restabili acea armonie, iar întrebarea este, vei lăsa asta pe mâine sau vei începe astăzi? Pentru că evoluția ta depinde de acțiunea pe care o întrepringi în acest moment. Cunoașterea celor 4 corpuri este primul pas, dar ceea ce îți transformă cu adevărat viața este integrarea lor, practicarea lor, transformarea lor în parte din viața ta de zi cu zi. Fiecare respirație conștientă, fiecare gând pe care îl alegi, fiecare emoție pe care o accepți și fiecare moment de conectare cu scânteia ta divină este o altă piatră de temelie în construcția adevăratei tale treziri. Așadar, iată ultima ta reamintire. Puterea este deja în tine. Nu trebuie să aștepți ca altcineva să o activeze. Viața ta este pământul sacru, unde poți practica și te poți trezi în fiecare zi. Și vreau să te las cu o invitație specială. Scrie fraza "Sunt în echilibru" în comentarii. Fă asta ca un angajament față de tine însuți, ca o declarație a intenției tale de a-ți armoniza cele 4 corpuri și de a face următorul pas în evoluția ta. Călătoria abia începe, iar tu o parcurgi acum. Cele 4 corpuri ale sufletului nu sunt doar teorie. Ele sunt fundamentul existenței tale și trebuie aliniate pentru a trăi pe deplin. Un corp fizic sănătos, emoții eliberate, o minte antrenată și un spirit conectat, aceasta este formula pentru adevărata trezire. Fără echilibru între ele, vei simți întotdeauna că lipsește ceva. Cu armonie, viața curge cu scop și claritate. Și nu trebuie să aștepți să înceapă schimbări exterioare majore. Practica este simplă, dar transformatoare. În primul rând, petrece 5 minute pe zi respirând conștient și tăcut, observându-ți mintea. Acest mic gest deschide ușa către calm și claritate. În al doilea rând, exprimă o emoție în loc să o reprime. Lasă frica, bucuria sau tristețea să se miște și să se transforme în energie disponibilă pentru evoluția ta. În al treilea rând, fă un gest de recunoștință, chiar și pentru cel mai simplu. A mulțumi îți schimbă vibrația și îți deschide inima.
Și în al patrulea rând, reamintește-ți în fiecare zi că esența ta este o conștiință pură, infinită și eternă. Și iată punctul cheie. Acum că îți cunoști structura internă, întrebarea nu este dacă te poți trezi. Adevărata întrebare este, ești dispus să o faci? Pentru că trezirea nu vine cu teorie, ci cu acțiune. Evoluția ta depinde de ceea ce decizi astăzi, nu mâine, nu într-un viitor îndepărtat, astăzi. Acest moment este oportunitatea ta de a face pasul. Amintește-ți întotdeauna, puterea transformării tale trăiește deja în tine. Așteaptă doar să o recunoști și să o activezi.